Aș vrea să abordăm un pic subiectul alunecărilor de teren. Știu că a fost acum vreo mai puțin de o lună, a fost ministrul Varga în vizită de lucru în Galați. S-a pus problema chiar a Brăhășeștiului, unde când sunt inundații, terenul pleacă ușurel, ușurel așa, au mai fost case afectate acolo. O soluție strict legată de dumneavoastră, care ar fi pentru a fixa solul? Adică există sau că, mă spun, domnule, plantăm. Bun, plantăm. Se poate acolo planta și fixa solul sau nu e o soluție și trebuie făcut altceva? Da. În panoplia lucrărilor de stabilizare a malurilor, deci oprirea eroziunilor de sol, întâi de toate, dacă luăm tot un exemplu din vestul Europei, ar fi înființarea acestor perdele forestiere pentru oprirea eroziunii solului. E metoda cea mai convenabilă, fiind cea mai ieftină, cea mai la îndemână și cea mai eficientă. Natura poate crea, pe un termen relativ mediu sau lung, aceste bariere prin care solul să nu mai ia la vale, să nu mai creeze acele răni ale pământului, acele ogași, acele ravene, adică acele despicături, cum a fost și la Slobozia Conache. Natura poate echilibra aceste neajunsuri, ca să le spunem așa. Bun, concret, mai avem foarte concret puțin timp. Ce se poate face la Brăhășești? Și eu dau exemplu pentru că și de și la inundații în 2005 și ulterior ce au mai fost pe acolo, când toți au zis, domnule, la Tecuci a fost jale, în zona Tecuciului. S-a pus problema. Unii au construit haotic pe cursul apei și asta a fost, i-a luat apă acasă, altul nu știu ce a mai făcut. S-a pus problema de împădurire. Nimeni n-a făcut nimic până acum. Ce ar trebui făcut? Care sunt factorii responsabili? Care ar trebui să facă? Primăria, Consiliul Județului, Prefectura, Ministerul? Dacă luăm strict exemplu Brăhășeștiului, doamna ministru Varga ne-a chemat și pe noi, cei de la Adriția Silvică, la vizita dumneavoastră de atunci. Noi ne-am exprimat o opinie cu privire la împădurarea celor suprafețe. În asentimentul nostru a fost și primarul localității Brăhășești. S-au demarat studii de specialitate în acele suprafețe. De la un timp încoa, domnul primar, văd că n-a mai răspuns nici la telefon, nu știm exact care e intenția dumnealui. Deci trebuie dați bani de la primărie, că de obicei așa se întâmplă. Când, sau... Păi s-a comandat anumite studii care, bineînțeles, specialiștii respectivi veniți pe partea de topografie, pe partea de pedologie, plătiți, da? Pe partea de cercetări silvice. Da. Cât ar fi în procent? Adică, așa că nu mă interesează foarte mult Brăhășeștiul. Procentul e nesemnificativ. E între 1-2%. Adică dintr-un proiect? Investiție. Deci, dintr-un proiect care ar asigura stabilitatea solului, primăria ar trebui să vină cu 2%, da? Ca valoare, cam așa, aproximativ. Nu. Deci, valoarea proiectului totală, partea de proiectare, e undeva între 1-5%. În cazul Brăhășeștiului, la instanțele doamnei ministru, s-au făcut cu costuri foarte mici acele studii. Pe bun, aici ar trebui, eu știu, primarul de acolo să totuși să fie interesat dacă ei să rezolvă problema comunității. Și pot accesa fonduri pe mediu, fonduri gratuite nerambursabile, pot accesa fonduri europene cu aceste studii. Bineînțeles, și controlarea studiilor se pot lua din grant, adică din banii ce vin de la Uniunea Europeană sau de la fondul de mediu. Acum, nu știu, deciziile aparține dânșilor, problema e tot a dânșilor. Noi am încercat să-i ajutăm, mai mult decât atât am insistat pe lângă cercetătorii care au făcut aceste studii. Să se miște mai repede, lucrurile s-au întâmplat foarte repede. Acum, deci mingea în curtea primăriei. Da, dacă ar dori să demareze în continuare, să depună ori la Ministerul Mediului, pe fondul de mediu sau pentru fonduri europene. Da. Nu v-a cerut niciun sfat primarul de acolo? Că așa, cum... Atunci a fost foarte activ. Dar când a fost vorba să-și achite studiile către acești cercetători, n-am răspuns la telefon. S-apropie sărbătorile, cred că au nevoie de bani pentru altceva.